Eu sunt Pica Pikachu și astăzi, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să vorbim despre oameni. Sunt multe tipuri de oameni în lumea asta, așa că să încep. Ok. În lume sunt multe tipuri de oameni. Foarte rele și foarte bune și foarte. Dar noi o să vorbim despre 5 tipuri de oameni în lume, pentru că doar atâta am putut să găsesc. Sunt multe tipuri, dar nu cred că o să am mult timp. Așa că hai să încep. Tipul fetei cu minte, atunci când zici tu că, adică îi spui tu o poruncă să facă, ea face pentru că e cu minte și nu mai păsa să fie cu minte și să fie respectuoasă. Da. Nu contează pentru că. A doua tip, cel rău. Atunci când face ceva sau spune ceva în jurătură ceva, asta se cheamă răutate la el. Sau și altele. Dar nu spun. Tipul 3, confuz. Din cauza că e confuz în sensul că adică eu spun ceva și altul spune ceva și noi vorbeam despre altceva și el despre altceva. Bine, mi-a înțeles. Dar chestia e că e foarte confuz și el nu înțelege și e rușine atunci când zice ce? Și voi începeți să râdeți și să glumiți de el și să faceți toate felurile, dar el stă acolo glumit. 4 este tipul cool, ăla care se dă mare și tare și că eu am mai multe decât tine, eu fac mai multe decât tine. Și tipul 5 este, nu știu ce să zic, ăla care stă acolo, ăla depărtat. Stă cu minte acolo și își vede de cartea lui, adică liniștitul, tipul 5 e liniștitul, ca să înțelegeți. E liniștitul așa că stă acolo cu minte, își vede de cartea lui, își vede de toate, am scuzați pentru aia. Și multe altele. Deci îmi pare rău că a fost atât de scurt, dar n-am știut ce să fac azi, așa că mâine o să fac altul, o să se numească 5 tipuri de părinți. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem data viitoare. Pa! Ok, bye!